Moș Crăciun a venit mai repede pentru 35 de copii și 20 de familii cu posibilități materiale reduse. În cadrul unei acțiuni caritabile organizate de compania Multicom, aceștia au primit alimente, dulciuri, jucării și hăinuțe. Bucuroși de cadourile primite, copiii l-au răsplătit pe moșul cu cântece și poezii. Maria, și ce ai pregătit tu pentru moșul așa? Am pregătit o surpriză. Eu să vedem care-i surpriza aceea. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. All the fun we do, you want to come and say, hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. All the fun we do, you want to say. Bravo! Bine. Sami! Sami. Și câți ani ai tu, Sami? Opa, așa. 1, 2, 3, 4. Bravo, ești băiat mare. Și ce vrei tu să-i spui la moșul? Ce ai pregătit pentru el așa, ca să-ți meriți cadou care l-a pregătit moșul pentru tine? Hai. Scrisoare. O scrisoare. Sau o poezioară. Ia să vedem. Atât de mult a iubit Dumnezeul meu, că și-a dat pe singurul să fiu, ca cine crede în el să nu piardă și să aibă viață. Bravo, foarte frumos. Acțiunea caritabilă de ieri nu este singulară. Compania Multicom derulează anual o serie de proiecte sociale. În acest an a ajutat o fetiță care avea nevoie de o operație dificilă. Susține cu bani un student eminent, dar fără posibilități, sprijină organizațiile care se ocupă de persoanele cu handicap și lăcașurile de cult din oraș. Aici trăim, aici muncim, aici facem afaceri, aici plătim taxe și impozite și considerăm că o parte din banii câștigați aici să se reîntoarcă societății din care facem parte.